venit fratele Tommy să vă spună că e un nou început și am plecat de jos, știe. Am început de jos cu fratele MC Okapi și cu fratele Oficialul. Am început să vă dau două strofe, să dau două aici ca să înțelegeți ce înseamnă pretențios cu arfe sau cu pretenții. Toate am început de jos să dau cu pretenții. Ascultă bine, coane, că totul se rupe de la toate zdrânțile pe metru pătrat. Am început de jos și am început de sus, de la Brigada Sud Variaj cu început, dau pasa mai departe lui MC Okapi, trepărul Timișoare unde se poate. El a mai revenit pe o piesă și a mai dat pentru toată lumea cu regrete. Pase, dă-te mai departe. MC Okapi, bine te-am găsit și am revenit pe bine să vă zic ce pot. Și am început de jos să vă zic adevărul și am început să vă zic adevărul în care se poate. Am început jos și acum am început de sus, toată golăneala asta. Am început, știi, lanțul de gât, am marfe prea pretenții și bani mulți în studioul pretenții. Sunt în Sig Music și îmi place să vă zic că în brigadă se poate ce mai cigin. Brigada Sud Variaj și am început de început cu unos dânțe. Hai să dau pasul lui Oficialul, cel mai nou întrebări al Variașului, să știe, da. De sus, am început de jos, toate zdrânțele pe metru pătrat, să vă zic cu dos. Eu sunt Oficial și îmi pare bine să vă cunosc pe toată lumea. Și am început de jos, să știe, am început de jos, să știe, cu un freestyle. Și am început de jos, să știe, adevărat man. Adu-ți aminte ce se poate, cartierul a plecat de jos, iau.